Bună ziua! Ne avem în fața testului 5 din culegerea de matematică Primăvara Națională 2021 de Marius Perianu de la Clubul Matematicienilor ArtClet. O culegere foarte bună și avem testul 5 care ne spune suma numerelor prime formate dintr-o singură cifră este în care este număr prim format dintr-o singură cifră. Avem 17, 18, 26 și 27. Așa. Păi prim. Ce înseamnă număr prim? Avem deci 1 de la subiectul 1. Păi număr prim înseamnă că are ca divizori numărul în sine, da, x și 1. Și avem lista A,